număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi și vizualizezi informația legată despre magie. 1, 2, 3. Sistem de credințe din ce se arată în prim plan, dar este doar o chestie implementată. Că ar fi doar un sistem de credințe care să te facă să nu crezi în lucru cu manipularea energiilor. Să te inducă în eroare. Așa mi-apar două imagini. Prima imagine în care modernismul sau conștiința colectivă, în tot ce s-a învățat și se știe, definește că este doar un sistem de credințe, iar în spate se percepe mai subtil lucru ca și definiție cu energiile, cu subtilitățile, cu entitățile, adică lucrurile nevăzute, care sunt date în spate, în sensul de a nu da crezare că aceste lucruri chiar există și să te bazezi doar pe mentalitate în speță. Magia poate să însemne o multitudine de factori. Depinde de cum vezi lucrurile sau nu vezi lucrurile. Magie, da, poți să spui și la un sistem de credințe și nu mă raportez aici la ceea ce se știe de mânuirea energiilor, ci la o simplă dorință poate să o consider magie, care ți-o îndeplinești și zici că s-a îndeplinit ca prin magie, da, aici poate fi definit ca un sistem de credințe. Este un cuvânt doar alocat a ceva ce nu putem explica din punct de vedere sistematic, logic, fix și conștient. Un cuvânt care definește, poate defini ceva ce nu poate fi demonstrat fizic și faptic. Mă refer la magie în sine, nu contează natura. Orice formă. Asta este definiția. Ce reprezintă magia în diferite culturi și tradiții ale lumii? Depinde. De cultură, dar cam în mare parte același lucru. Mânuirea energiilor și a invizibilului, a credința în forțe supranaturale, credința în zei, zeități,
entități, ființe cu puteri, vrea să spun magice, dar de o altă natură decât cea cunoscută din punct de vedere fizic. Ceva ce mișcă nevăzutul. Exact cum e curentul. E nevăzut, dar el există. Da, și curentul poate fi ceva magic, nu? Este o energie nevăzută, dar ea există. Uite că nu înțeleg analogia, dar în prezent, dar pur și simplu mi-a apărut curentul. E bine spus, da. Exact mi-a apărut curentul acum în față. Este o energie care e nevăzută, nepalpabilă, dar ea există. Ai conectat întrerupătorul și a apărut magia. Da. Poți să nu numeri până la 3. Adică o comparație pentru mintea noastră. Ca să înțelegem ce reprezintă magia. Magia este în mintea noastră? Doar? Nu, mă refer la comparația cu curentul care mi-a apărut ca imagine. Nu, e foarte bună, foarte bună. Așa a apărut. Analogia, da. Cam asta reprezintă. Care sunt principalele tipuri de magie? Și cum se diferențiază între ele? Nu știu din care. Din cele cunoscute nouă, când spui magie, apare cea care mânuirea energiilor de către, cum să spun eu, femeile care lucrează cu entități, că e albă, că e neagră, că e roșie, că e albastră. Sau sură, nu? Nu există sură. Păi când lucrezi și pe alb și pe negru. Că în momentul când spui magie, că aici n-ai definit, ai zis magie la general? Da. Orice formă de ritual reprezintă o magie. Orice formă de ritual este o magie. Și eu o repet de 3 ori. Orice formă de ritual și incantație este o magie. Mânuirea energiilor din planul metafizic, din subtilități, din invizibil, în care se alocă energia personală și credința personală cu o forță și o convingere și atunci lucrurile se modifică în energetic și apoi în planul fizic. Și încă o dată mi-apare același lucru. Orice formă de ritual este o magie în speță. Magie, n-am specificat nici albă, nici neagră, nici albastră, nici cea din religii. În sine, cuvântul magie definit ca mânuirea energiilor în planul subtil. Și atunci, orice formă de ritual, chiar și cel mai nevinovat ritual în sine, că există o infinitate de ritualuri, este tot o credință într-un nevăzut, într-un invizibil, în modificarea unor energii și atunci poate fi definit ca o magie. Bine. Număr de la 1 la 3, la 3 te conectezi cu ritualul, explicația cuvântului rituală, pentru a da o claritate mai mare. 1, 2, 3.
Ritualuri de anvergură mare sau mică, medie, vinovate sau nevinovate, nu putem ști. Adică de la simplu fapt că te scrii numele unei persoane care nu se află nu-și dă acordul ție pe o hârtie cu lumânare aprinsă, cu picături de ceară, cu insuflarea și văd că se învârtește așa o lumânare și se incantează niște cuvinte, adică nu se incantează, se spun niște cuvinte de orice îi trece pe cap, asta reprezintă o formă, să spunem, de un ritual nevinovat sau ritual și că desenezi o păpușă și o înțepi cu acu sau că faci păpușă și ies cu acu. Ritual poate fi și când descânți o apă și când faci cu un ou și îl descânți și pe ăla în diverse moduri. Deci tot felul sunt o multitudine de ritualuri care fiecare ce-i trece prin cap. Astea sunt cele micuțe din, nu contează ce magie, poate să nu existe nici o culoare a magiei, este o formă de ritual, până la ritualul care se regăsește în cultele și în dogmele religioase, ritualul botezului, ritualul este o magie pentru că este credința într-o forță externă nevăzută și superioară omului, atât că este divinitatea în care crede, cât și ceilalți care cred într-o entitate, tot un ritual este, așa cât și asta cu vorbim cu descânte cu ape și se face în cultele religioase ritualul cu apa sau cu, dar nu este definit cu botezul, la alții poate fi, uite, la musulmani se vede cu un descânte că toarnă un fel de argint ca să descânte o persoană, să nu îi fie de ochi sau să-i meargă bine. Tot o formă de ritual este. Sau că ritual când se îngroapă o persoană, ritual când se cunună persoanele, astea sunt ritualuri. Este o acțiune, da? O acțiune. Este o acțiune în care încantezi o ființă din filtrul de credințe personal superioară omului. Și se numește și tot o incantație, cedarea propriei voințe, credința și alocarea puterii într-o altceva extern nevăzut. Pentru că nu este văzut, nu este palpabil. Și atunci, angrenându-se mai multe persoane în același sistem de credințe, energia este mai puternică și, cum să spun, are loc, ca să spui așa, chestia aceea de magie sau minune sau se înfăptuiește. Pentru că dacă avem un grup de persoane care se focusează pe aceea și cred în același lucru, energiile automat se mișcă mai rapid decât ca atunci când este o singură persoană. Uite, și cititul unor slujbe. Poate să fie la biserică, poate să fie în pădure și nu are inițiere în preoție, ca să mă exprim corect. Poate să fie orice, e un ritual. Incantează zeități. Ritualurile de pe vremea lui Decebal, toate sunt ritualuri, toate au același sistem de convingeri, credința în forțe mai puternice decât personală și încantarea de ființe nevăzute, că sunt cu o vibrație și o lumină diferită, că e pe întuneric apropo de vejitoare sau că e pe lumină apropo de Dumnezei și zeități. Unde este magie, este și ritual. Unde este ritual, este și magie. Da? Păi sunt corelate între ele. Pentru că e necesar să definim ceva.
Pentru noi, pentru gândirea noastră, pentru mintea noastră, mintea umană caută sens și să dea o definiție ca să poate să înțeleagă că așa este aici. Ca să putem să ne înțelegem în orice, trebuie să dăm un sens. Și atunci definiția de magie a venit la tot ce înseamnă nevăzut, dar este înfăptuit prin forțe care nu s-au văzut, nu s-au externe, adică unei forțe superioare omului. Ritualul este o formulă de programare a magiei, da? Face parte din, cum să spun, sunt intrinsece. O rugăciune este și ea? O magie? Am definit mai devreme, da. Bine. Cum a evoluat conceptul de magie de-a lungul istoriei? Este același. Nu este o evoluție sau o involuție. În prezent este camuflat. Iar el există. De-a lungul istoriei, cum să spun, era mai la suprafață, în prim plan, adică nu se era acceptat de mental colectiv, comparativ cu, să spunem, cu vremurile care înseamnă modernismul și nu numai modernismul, ci evoluția omului în timp, dar mai mult din modernism, a fost cumva spusă în șoaptă, în spate, nu se vorbește, nu există, tot felul de chestii de genul care s-au insuflat în mintea colectivă. Și asta din era omului modern, mai înainte de războiul mondial, mult mai înainte, mult. Mai înainte a început, nu poți să-i spui involuție, pentru că nu este involuție, este doar, nu este în front line, este în back office, ca să zic așa, e în spate, dar ea este la fel. Magia oricum există, sub o formă sau alta, că este albă, neagră, de sistem religios sau de vrăjitorie, magia de ce se crede, în speță când spui magie în gândirea primă a unui om se gândește doar la magie neagră. În primul gând care apare în mintea și unei persoane când spui cuvântul magie, este primul gând, se gândesc fix la magie neagră. Nimeni și majoritar nu vorbesc de, cum să spun, de o pătură foarte mare de oameni, când spui magie, nu alocă acest cuvânt unui ritual, să spunem, bisericesc și eu aici nu mă raportez la România sau nu, că pot să mă duc și în Asia. Și acolo se face ritual în budism și în hinduism și în orice religie. Dar nimeni nu se conectează când aude cuvântul magie la așa ceva, pentru că nu vede lucru, că și acolo este tot o mânuire de energii, de subtilități, de entități, dar cu o altă vibrație și cu o altă lumină și se încantează alte lucruri. Dar nimeni nu se gândește ca să vezi diferența de gândire și de filtre cum a fost pusă, adică s-a diferențiat foarte bine și pe unii vezi răi când spui magie, sunt alea care fac rău și când spui ritualurile în cultele religioase pe tot globul, omul în sine gândește că e de bine. Aici este o mare diferență, dar de fapt
Dacă le unim, dacă ne uităm din observator, sunt identici. Și ăla face același lucru. Și ăla incantează ceva, vrăjitoarea sau vrăjitorul incantează ceva și bolborosește, adică spune niște algoritmi cuvinte și preoții în cum să zic, în moscheele lor, în bisericile lor, în ce au ei acolo. Uite, mă pot duce și în Tibet, în incantațiile lor, incantează altceva. O forță nevăzută a unui invizibil, a unei entități. E tot o magie. Da, sunt similare, doar că atât de puternic este implementat, cuvântul magie este doar de natură negativă, încât nu se poate vedea, că asta aici am vrut să punctez, că la nivel global, toate sistemele de credințe religioase este tot o magie. Dar din cauza constructului mental care este atât de bine structurat și cimentat, nu poate să deosebească. Nu este de bine, nu. N-ai cum. Doar ăla care face pe întuneric vrăjitoare, ăla e de rău, restul nu există magie. Ba există. Ridicându-ne deasupra și uitându-ne din poziții de observator, și ăla când citește în moscheea lui acolo și incantează Dumnezeul lui, este tot o formă de magie și o algoritmare și un ritual și o mânuire a unei energii. Și celălalt face la fel, cu alte entități. Dar este identic. Principiile magiei. Deci magia este peste tot, să înțeleg. Da. Principiile magie. Da, cursul anilor s-au păstrat, s-au schimbat. Este aceeași. Sau s-a dezvoltat, adăugat. Au venit alte scheme structurale, alte forme de magii cu ghilimele. Conexiuni, să spunem. Instrumente, da, asta. Forme. Este mai pompos să spui că ai o inițiere în ceva decât să spui că ți-am făcut o magie. Te simți mai superior că te conectezi de la ceva la altceva și crezi, uite și aici apropo de sistemul de credințe, da, îți alocă altceva. E vorba de credință, te comută la un grad, la o superioritate. Uite, există tot felul de scheme și sisteme de credințe. Și vorbim de toate formele și toate pe Terra, de inițieri în orice formă nevăzută. Este la bază tot o magie, să spunem cuvântul ăsta. Pentru că se lucrează tot cu subtilitățile, tot cu energiile, tot cu incantarea de entități, tot cu conectarea de mir pe unde. Procedura de inițiere este și ea o formulă magică? Exact asta am spus. Da. E magia în speță este cum să spun, se regăsește peste tot. Nu contează culoarea. Doar că, repet, când vine aceeași informație și imagine, nu e plăcut să spui cuvântul magie într-o formă de inițiere, că este cuvântul magie când îl pronunți, se vede destul de bine pe mentalul colectiv uman. Când pronunți cuvântul, majoritar se gândesc, este negativ. Dezlănțuiești ceva negativ, da. Nu, este credința. Credința, când se pronunță cuvântul, credința care se citește din mentalul colectiv
este credința de negativ. E ceva negativ. Dar când vii și explici că și formele celelalte, că este sistem de credințe religioase sau alte sisteme de inițieri, nu contează în ce, acolo nu se vede cuvântul magie, nici măcar nu este în gândirea colectivă, pentru că nu există și este, și dacă îi spune, este un refuz, adică atât de puternic vine, pentru că e energia de refuz și de respingere că nu e adevărat. Dar dacă ne-am uitat, ele sunt tot o magie, practic, nu e nimic rău sau bine. Noi în momentul acesta, când mă pui să mă conectez la cuvânt în sine, nu dăm o conotație de rău sau bine. Doar explic ca formă ce se întâmplă și acolo e cam la fel. Și putem defini tot ca o magie, că este o magie, dar fără a da o conotație. Asta vreau să se înțeleagă. Eu nu dau conotație cuvântului. Conotația o dă sistemul de convingeri, nu eu aici. În momentul când spui magie, mi-apar ambele planuri ca imagini, atât cel negativ cum este în sistemul de credințe colectiv, cât și celelalte care nu i s-a alocat nicio conotație, decât totul e pozitiv acolo. Deci este atât de puternică credința când pronunți cuvântul magie, încât te duce fix pe negativ. Că doar acolo este, în restul nu este. Ăia n-au magie. Adică n-au făcut magie. Toate că este un spectru foarte larg dintre două Conștiința extreme. colectivă creează conotația cuvântului. Ce rol joacă magia în mitologie și în folclorul diverselor popoare? Tot credință îmi spune. Îmi văd, spune, nu, dacă spun cuvântul ăsta se înțelege greșit. Mi-apare rol de influență mentală, rol de credință în ceva extern și superior, nevăzut, și să crezi orbește într-un nevăzut. Ai spus mituri. Miturile e ca și cum nu mai există, ca și cum e ceva ireal. Iar când ai spus în folclor, repet, vine același cuvânt, sistemul de credințe. Credința în ceva nevăzut, doar că există, fără a fi cercetat. Și nu se discută. Adică nu că nu se discută. Nu intră într-o discuție, ea este și atât. Și e necesar să o iei ca atare. Fără să primești, fără analiză. Pui întrebări, da. Fără să cârtești, cum se spune, sau fără să pui întrebări. Doar că așa a fost și așa este. Că asta cum să zic, așa a fost mereu. Deci atât de bine e cimentată chestia asta, înrădăcinată sistemul de credințe, e greu de demontat, cum să spun. Este o pătură care s-a făcut ciment, așa, de gândire colectivă. Este cu rădăcini multe. Folclorul nostru tot este bogat în așa? Nu numai al nostru, sunt altele și mai bogate. În momentul când spui folclor, mi-a apărut o imaginație foarte bogată.
Deci în momentul când spui cuvântul folclor, îmi apar imediat cuvintele astea. Imaginație foarte bogată. Dar aici nu este subiectul de astăzi. Da. Care sunt cele mai cunoscute practici sau ritualuri magice din istoria omenirii? Toate sunt cunoscute. Nu vorbesc numai de botez sau de... Nu, în momentul când ai spus ritualuri practice, exact, deci n-ai cum, uite, poți să, era să zic, pui pariu pe ce vrei tu. În momentul când îmi pui întrebarea, eu mă lovesc fix de ceea ce e în conștiința colectivă, care este foarte puternic. În momentul când spui ritualuri magice, conștiința colectivă te lovește așa, pac, peste față și cu credința te redirecționează că ritualurile magice sunt doar alea negative care le fac vrăjitoare. În momentul în care spui ritualul magic, să spui dacă îi aloci cuvântul magic, la unui botez sau nunți sau o slujbă într-o biserică sau că face la meditație în Tibet și a aprins 15.000 de lumânări ca idee sau se roagă nu știu cine la Shiva, nu mai există cuvântul magie. Nu există. Este diferență totală de implementare în sistemul de credințe. Acum înțelegeți. Eu aici repet constant că și așa e tot o magie. Doar că nu se vrea a crede, că nu se poate, pentru că așa s-a insuflat și nu de azi, ci din bec în spate. Noi doar facem o diferență de două... E același lucru. Poluri opuse, pur și simplu este o... Nu există polaritate aici. Este același lucru făcut diferit. Da. Cum percep oamenii magia în societatea contemporană? Deci, uite, cum pronunți, cum se diferențiază. Se diferențiază. Deci, îmi place maxim. Oamenii o percep la prima pătură, așa la primul strat, nu există. Al doilea strat, negativ. Apropo de percepții. Dar în spate, toți știu că există și mulți o practică. În prezent. Dar nu se vorbește, nu se spune pe la spate, pe la colțuri, pe întuneric. Da. Inclusiv modernismul, persoanele care fii atent, în zonele urbane, atât de bine este implementat că secolul în care trăim nu există magie neagră, că culmea este atâta știință, nu există, dar ele o practică, culmea, alea care vorbesc. Dar tocmai ele o practică, dar ele se duc, ele plătesc pe aia care face. În urban, nu mai vorbesc de rural, ce-i acolo. Mulți o fac și nu știu că o fac, nu? Nu. Nu e că nu știu că o fac. O fac. Cu știință. Dar nu se spune că nu există, că așa este implementat de mulți ani. Nu există, dar ea există în spate. Nu contează etnia. Nu contează rasa, văd. Că poți să fii de orice etnie, și români, și tailandezi, și chinezi, și mexican. Nu contează. Mie îmi place, uite, apropo de gândirea, scuză-mă că te-am întrerupt, de gândirea în România, nu știu în alte țări, în gândirea în România, românul nu face.
Așa se gândește la prima suprafață. Că dau vina, că e mai ușor să arunci vina pe altul, doar pe etnia romă. Dar se știe, nu că văd eu, se știe că și românii fac într-un mare fel, dar ei se dau ceea ce una pozăm și alta facem. Ne dăm ceea ce nu suntem. Pentru că nu, cum să spun, diferența între noi și ceilalți de etnie romă, noi nu ne asumăm. Ceilalți recunosc. Ies pe față. Noi suntem pe la spate. Nu pot să nu dau întrebarea. Probabil mă repet, dar am pregătit-o. Ce legătură există între magie și religie în diferite culturi? E ca tenisul. Ping-pong? Nu e ca... Legătura este, deci... la nivelul subtil dintre entitățile de lumină falsă care colaborează cu entitățile draconiene. Care ambele variante sustrag energie de la aceeași persoană. Da, am un exemplu. Negativul, răutățile și agresivitățile vin de la dracu și vine Dumnezeu și sustrage și el altă energie prin ceea ce el alte ritual. Și da, în planul subtil sunt într-o colaborare. Și uite, iar că revenim la sistemul de credințe, văd. Aia e legătură. Cum se reprezintă magia în arta vizuală? Știu, pictură, sculptură, fotografii. Aici te referi la artă în sine, că este o magie. La asta te referi? Că nu înțeleg. Da, legătura dintre... Nu are deci ceea ce nu văd legătură între ce s-a discutat până în prezent și talentul persoanelor care pictează, cântă sau fac altceva, aia nu este o magie. Între artă și magie deci Nu este legătură? O persoană care are un talent și le expune, nu face o magie. Poate n-am înțeles întrebarea. Nu este perceput ca magie? Dacă o persoană sculptează, una pictează, alta cântă, este un talent, nu este o magie. Totuși, este o legătură dintre magie și cultură. Artă. Nu există, da? Este o gândire doar. Este o credință. Atât. Dar nu este o legătură. Ce impact are? Depinde că dacă mă duc în spate și poate regăsesc un personaj care are o interferență, care și-a vândut sufletul să aibă nu știu ce puteri magice, n-a cântat entitatea prin el. Tot el a cântat. Aici ai vrut să te raportezi? Da. Nu e nicio. Legătura nu-ți dă talentul. Magia nu-ți dă talentul. Îl are deja, doar că este credința care el crede că entitatea respectivă i-a dat talentul să cânte, ca și în religie, același lucru. El crede că Dumnezeu i-a dat să facă un copil
sau să aibă o casă. El crede asta. El crede că Ce impact are magia asupra psihologiei umane și a credințelor individuale? în momentul când spui cu magie, chiar dacă mă repet, este din cauza că apare fix același lucru. Gândirea, cum să zic, conștiința colectivă este foarte puternică. Și când se pronunță cuvântul în sine, asta apare în prim plan, ca și cum e ceva negativ. Nu este acceptat cuvântul în sine fără conotație. Nu este conotație pozitivă doar prin simplu fapt când se pronunță cuvântul de conștiința colectivă, pentru că așa e constructul, că așa este insuflat din antichitate. Pentru că nu se alocă cuvânt de magie unor altfel de ritualuri, pentru că e vorba de sistemul de credințe, decât doar pe negativ. Acolo se alocă cuvânt. Atât. Deci asta, de câte ori pronunți, asta apare în prim plan. Și repet constant, nu că n-am ce face. Asta apare. De câte ori îmi spui, mă izbesc de, uite așa apare în față. Pac, mi-apare. Există dovezi științifice care să susțină existența magiei? Sau Da. aceasta este considerată o formă de iluzionism? Există scrieri, nu dovezi științifice. Există scrieri. Și știința ar putea fi o magie. Depinde ce conotație îi dai. Orice descoperire nouă, inovatoare, în speță seamănă o magie. Dar din cauza că este atât de bine insuflat cuvântul că are doar conotație negativă, da, asta nu se poate aloca și altor spectre. Aici pe teră. Acum se înțelege ce am zis. Totuși, care sunt etapele unui ritual magic? Și ce simboluri sunt deseori folosite în acestea? Pe unde să mă duc? La neagră, la inițiere, la... Unde să mă duc, spune. La pe albă, la pe neagră, la lumânări, la țigani, la vrăjitori, la voodoo. biserică, la... Uite, mă duc în Africa, la voodoo. Tot magie este. Unde mă duc? La Vatican, ia uite, și ăsta face o magie acum. Simbolistica este alocată iar sistemului de credințe, că dacă în creștinism se alocă crucea ca simbolistică, te duci în altă cultă, se alocă alt simbol, te duci într-un alt sistem de credințe și inițieri, alt simbol. Uite, mă duc în unde se folosesc, se numește, nu știu dacă e cruce celtică, e de prin Egipt, o cheie, seamănă cu o cheie. Sunt simbolisticile acelea după în Egipt. Ăia au altă credință, cred în Ra, uite. Ei cred acolo, folosesc o simbolistică, că să nu mă raportez doar la religia noastră. Mă duc la alții. Pe aia zice lumea că sunt, cum să zic, țin partea cuiva și dau în alții. Mă duc la egipteni. Uite, ăștia cred în Ra și folosesc simbolistica de acolo, aia veche din Egipt, tot felul de simboluri. Îmi apare așa două liniuțe
Și apoi e alfa, sau alfa, da, simbolul acela. Adică alfa înseamnă începutul și liniuțele înseamnă conexiunea cu Pământul, unde suntem noi, știi? Și ei folosesc simbolul acesta de conectare a minții colective la zeul suprem Ra, creatorul universului. Așa cred ei. E un simbol. Uite, se vede, mă duc în India. Folosesc un simbol, nu știu, se țin două degete așa, nu știu cum se... ca o mudră și cu degete, nici nu știu ce sens reprezintă. Deci îți dai seama că în fiecare cult sau în fiecare sistem se folosește cât un simbol care conectează la ceva sau undeva. Un egregor? De oricum s-a format, egregor se formează, da? Oricum se formează și poți să te conectezi și la un egregor chiar. Este un egregor unic al magiei? Nu. Nu te raporta la magie ca la un singur lucru. Cuvântul magie înseamnă multe. Înseamnă ce am explicat, orice formă de manifestare și lucru cu subtilul și nevăzutul și cu energiile. Și fiecare subtilitate și energie are o conotație și un sens dat de ce se practică, de conștiințele respective, de conexiunile respective. Și cei din satanism, uite, și ăștia fac o magie. Corect? Care sunt principalele diferențe între practicile de magie albă și magie neagră? Și popa în biserică practică magie albă. Se conectează la un Dumnezeu nevăzut. Și la negru se conectează la Satan și alte entități, că e pe întuneric. Adică diferența de energie și de potențial și de vibrație. Una e să conectezi la o dimensiune cu minus și alta e să te conectezi la dimensiune mai cu plus, să spunem, da? Altă vibrație. Peste ăla cu întuneric, să zic. Asta e diferența. Diferența este de potențial valoric și de vibrație și de vibrație, că noi suntem energie și vibrație aici. Da, de vibrație, de, cum se zice? Era să zic falie. Frecvență. Asta îmi scăpa cuvântul. E de frecvență. Atât. Ca și la radio, văd. Și acolo e tot o magie. Muți frecvența, s-a schimbat și vibrația. Ce rol joacă intenția în practicile de magie albă și neagră? Foarte important. Depinde pe ce intenție dai sens și conotație. Intenția dă sens și conotație și valoare și potențial și energie. Pentru că unde e intenție, acolo e și atenție și energie. Foarte mare. Este primul lucru, este primul gând, este intenția, este forma gând care ia naștere. Și apoi îți apare forma gând ca și deja este o energie și apoi îți pui intenția în ceea ce ai gândit să faci lucrul acela și atunci este o energie. Care sunt consecințele legale sau sociale ale practicării magiei albă sau neagră în societatea modernă? Depinde de ce conotație i s-a dat, de sens, de ce s-a vrut.
Sunt consecințe, când spui iarăși cuvântul consecințe, majoritarul gândirii este pe negativ. Credința are o conotație de negativ, cuvântul în sine, consecință. Te duce cu imaginea către negativ, că se întâmplă ceva în sens rău. În momentul când se face o ghilimele, magie, nu contează există și, cum să spun, că este o cumul de energie alocat cu un focus, cu o atenție și atunci se manifestă în mai mare măsură sau mai puțină măsură, dar se manifestă. Deci nu pot să dau un sens sau o valență, ele există și se manifestă. Cuvântul în sine, consecință, l-am scos de aici pentru că are încărcătură doar pe negativ. Cuvântul ăsta, adică anunță ceva că se întâmplă negativ. Nu în pozitiv. Nu găsești cuvântul consecință să aibă vibrație pozitivă. Cuvintele în sine, dacă ne uităm acum, din observator, când am redat de fiecare dată, când pronunț cuvântul magie sau că ai pronunțat cuvântul consecință, ar fi indicat, să ai și timp să poți, ca fiecare cuvânt în sine cale îl ostin. Nu chiar fiecare. El are o vibrație în sine. Să ne vedem ce simțim. E foarte interesant. Ce simți vis-a-vis, ce îți dă, ce simți față de cuvântul ăla. Uite cum a ieșit la aceste două cuvinte, magie și consecințe. Ai văzut, se duce doar către tentă și sens negativ. Pentru că asta este insuflat la noi, în gândirea noastră colectivă. Dar dacă îi schimbăm valența și în pozitiv, știi, e cum îi se dă valență, dar e din cauza majoritarului. Pentru că și în dreptul tău, să spunem că iei tu, persoană singulară, iei cuvântul magie și ai luat sensul pozitiv, fiind conectat și interconectat cu toată lumea, că suntem în aici, în manifest, nu prea poți să-l menții să aibă pozitiv în cauza interconectării cu majoritar, cu ceilalți. Bine, o să întreb altfel. Acum are sens totul. Este etic de a face magie albă? Păi să întrebăm pe Papa dacă este etic, dacă el face magie albă. Eu nu răspund. Ne conectăm cu Papa? Nu, lăsăm. El zice că da. Acum dacă te duci la oricine și cel care practică, cum să spun, meditații și se conectează, uite, cu Buddha. Este etic. Dacă îl întreb pe unul de ăsta despre practica magiei negre, nu mai este etic din punctul lui de vedere. Dar dacă întrebi pe ăla care practică voodoo în Africa, din punctul lui de vedere este etic. Vezi că ajungem la același lucru, gândirea colectivă și sensul care îl dăm și filtrele colective. Aici pe Terra e tortocheată treaba așa. Pozitivul și negativul. Etic este la tot. Sau nu este la tot. Te-am lăsat fără răspuns. Nu, mă gândeam dar este bine așa. Este bine așa.
Bine, Elena. Am ajuns la finele sesiunii. La 3 te deconectezi de la tematică. 1, 2, 3. Elena, finalizăm sesiunea de astăzi. Așa. Rupem toate legăturile, toate conexiunile de la toți, la toate energiile și entitățile cu care am contactat. Ne curățim de toate regidurile energetice străine din această sesiune. Ne ștergem toate urmele și ampendele energetice de peste tot. Ne ridicăm nivelele energetice și vibrațiile până la maxima posibilă și la 3 te întorci aici și acum de unde se aude glasul meu. 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită, te simți iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, corpul fizic este mai sănătos, corpul fizic este mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Cum te simți, Elena? Bine. Mă bucur. Îți mulțumesc, bun, Cu pentru plăcere. acceptarea participării la această sesiune de investigație. Cred că nu te-a mirat prea mult tema. Tema este magică. Da. Poate să fie și magie, poate fi magică. Mulțumim mult și celor care ne privesc. Ne dorim să facem investigări interesante. Dacă o să ne sugerați și niște teme pe care vă interesează mai mult, să fie mai multe persoane care o vor, să ne scrieți. Ne rugăm, rămas bun. La revedere. Numai bine, la revedere. Vă așteptăm. Toate bune.